cel mai greu. Vă susțin o să mergem și mai repede, da? Mergeți după mine. Deci câte doi în coloană. Dacă vedeți că rămâneți în urmă, nicio problemă. Poliția o să fie în spatele nostru. Ok? Bine, vă dăm. Toți gata? Da. Hai, Doamne ajută și cum înscrie în declarație de independență, așa să ne ajute Dumnezeu. La dreapta! Nu te băga, te rog, deci tot la mea nu se aude acum. That's not cheating, bro.